O casă pasivă are o eficiență energetică mare și prezintă un grad ridicat de izolare fonică și asigură o temperatură ambientală constantă atât vara cât și iarna. Conceptul a fost creat de Passive House Institute în Darmstadt, Germania și spre deosebire de o locuință convențională, casele pasive pot fi mai eficiente energetic cu până la 90%. Construcția unei case pasive urmărește aproape 100% etapele realizării unei clădiri convenționale. Diferențele sunt la proiectare, termoizolare și etanșare. Sabin Breda și-a dorit un astfel de cămin pe care și l-a construit în regie proprie, dar apelând la specialiști pentru fiecare etapă, astfel încât, la final, locuința să se încadreze în standardul de casă pasivă. Povestea acestei căsuțe de vacanță începe acum mulți ani, când căutam și îmi doream să găsesc un teren în zona asta de deal munte, la o distanță rezonabilă față de București. Mă gândeam în limita asta 100 de km o oră, 42 ore. Până la urmă l-am găsit. Cam asta e ideea. Nu vă grăbiți să cumpărați ce vă este prima oară în cale, ci fiți atenți la foarte multe detalii, distanță, poziționare, sol, vecini, infrastructură existentă și multe alte aspecte. Împreună cu acesta vom urmări într-o nouă serie Casa Magazin dedicată celor care își doresc o astfel de locuință toate etapele de construcție. Ideea a fost să am o casă micuță, eficientă energetic, în care să poți să stai cu cheltuieli foarte, foarte reduse. Și atunci, plecând de la arhitectură și de modul în care a fost proiectată casa, ideea a fost să am un consum, o nevoie de o putere foarte, foarte mică de încălzire sau de răcire. Puterea asta e atât de mică încât probabil la 60 ceva de metri utili, probabil că undeva la 0,6 kW ca și putere de încălzire mi-ar fi suficient să țin casa încălzită într-o temperatură de confort. O etapă esențială pentru ridicarea unei astfel de construcții este partea de proiectare. Aspectele care contează cel mai mult în realizarea proiectului sunt poziționarea casei, umbrirea, ventilația și izolarea. Înainte de partea de fundație, trebuie să facem, în primul rând, studiul geotehnic. Pe baza studiului geotehnic urmează partea de desenul de arhitect, urmează partea de proiectare, cu autorizații, cu toate nebunile. Și de acolo, de fapt, începem. Pentru că la baza proiectului de structură stă acest studiu geotehnic. De ce mă leg de studiu? Pentru că inițial intenția mea era să fac o fundație pe șuruburi înfiletate în sol, dar în urma acestui studiu a trebuit să fac o fundație clasică. În construcția unei case pasive, rezistența la schimbările climatice și izolarea termică sunt aspecte esențiale. Un studiu geotehnic adecvat asigură o fundație solidă, luând în considerare specificitățile solului și adaptând tehnicile de construcție în consecință. Acest aspect devine esențial pentru evitarea problemelor ulterioare, cum ar fi mișcările solului sau probleme legate de stabilitatea structurii. Cred că s-au făcut undeva la 2 foraje, undeva pe la vreo 6-7 metri adâncime. Sunt foarte mulți oameni care zic, domnule, mai bine decât să dau 1500 de lei, 2000 de lei, nu știu cât mai e un studiu geotehnic acum, lasă că îl fac altfel. Adică pe principiu doar dosarul, dar este păcat, pentru că este baza construcției casei tale. O casă pasivă trebuie să aibă ca principiu maximizarea eficienței energetice și minimizarea consumului de resurse. Factori precum orientarea clădirii, izolarea termică, ventilarea controlată cu recuperare de căldură și utilizarea eficientă a energiei solare sunt toate aspecte cheie ale proiectării unei case pasive. Arhitectura este semnată de Georgiana Baltag, este arhitect, colaborare cu un cunoscut și bun prieten, Lucian Nica, care s-a ocupat de partea de conformare energetică și după ce am realizat studiul geotehnic și alte avize necesare, am demarat partea de fundație undeva acum 2 ani. S-au realizat fundația pentru această construcție, fundația pentru garaj. Am realizat lucrări de infrastructură, cablări, fosă septică, trasee de apă, s-a realizat branșamentul la energie electrică, în general lucrările îngropate. Succesul construcției unei case pasive depinde de abordarea integrată a factorilor cheie, iar studiul geotehnic și proiectarea eficientă sunt 2 piloni esențiali. O fundație solidă și o structură bine izolată, adaptată la particularitățile solului, sunt esențiale pentru asigurarea durabilității și eficienței energetice a clădirii. Inițial, pe terenul pe care l-am achiziționat acum 3 ani, exista o fundație. Am plecat de la ideea să o folosesc și să construiesc pe ea. Însă, la o analiză mai atentă, ne-am dat seama că nu era lucrată corect și atunci a trebuit să o
demolăm. Atenție mare la partea de fundare, la partea de urmând să construim o construcție pe timber frame. E foarte important ca fundația să fie foarte bine orizontalizată, să spun așa, adică să avem unghiuri drepte și să fie suprafața cât mai orizontală, pentru că ai nevoie să așezi niște tep de trasare, adică niște elemente de bază pe care pleacă pereții și atunci îți dorești să ai diferențe cât mai mici. Prin combinarea cunoștințelor din domeniile geotehnic și al proiectării, se deschide calea către o casă pasivă care nu doar îndeplinește standardele moderne de sustenabilitate, dar oferă și un mediu confortabil și economic pe termen lung pentru locuitorii săi. Nu ratați episodul următor în care vă explicăm cum se produce și se montează structura de lemn prefabricată a casei, dar și cât de importantă este izolarea fundației.